Ce-mi spui aici mă emoționează. Știi, viața ți-o dai pe platou. Pot să fac orice când se spune motor, orice. Nu am limite. În cinematografia românească nu există filmul de dragoste. Am pierdut generația de aur. Voi nu mai aveți reperele care le aveam noi. Succes! Gata, s-a terminat. Iertați-mi indiscreția, chiar nu vedeți deloc? Câteodată văd umbre și o culoare galben. Eram la metrou. Am privit câteva secunde. Niciodată privirea unui bărbat nu m-a făcut să simt ce am simțit atunci. De altfel, în ultima vreme, totul se clatină în viața mea. O femeie? Vă inspiră? Când nu e vorba de o femeie. Gândește-te la cine doare mai tare. Mă rășești 99. Nu aveți încredere în mine, nu? Divorțați? Nu știu de unde ai luat cămașa astea, dar arăți ca un papagoi. Mereu sunt două uși. Tu decizi pe care vrei să intri sau să ieși. Cum ți-e frică? Foarte frică. Tu ai o amantă? Ce să zic? Te culci cu o altă femeie? Nu mă culc cu nimeni. Nici măcar cu tine. Ți-ai dat seama? Joci șah? Dumneavoastră cum jucați? Orb. Sleep soundly loud. Take your rest. Wake and be lifted. Ce prostie asta, Ștefan? Nothing but Dacă n-aș vedea, nu cred că aș ști cum să trăiesc. Și văzând știi. control. Just take a breath. La momentul ăsta la care noi facem interviu, a fost deja proiecția filmului aseară și întâlnirea dumneavoastră cu publicul. Este... Ce-mi spui aici mă emoționează. Și este foarte îmbucurător cu un tânăr ca tine, atât de tânăr, încă îi mai plac în producțiile românești, cultura românească, în tot ce se întâmplă în spațiul ăsta cultural, care, din păcate, așa percepem noi, așa simțim noi dinăuntru, că nu prea mai interesează. Și când vezi un tânăr care încă e pasionat de cultura românească, de valori, e foarte încurajator. Aș propune cu acordul dumneavoastră să începem într-o notă un pic mai pozitivă. Cum ați perceput dumneavoastră întâlnirea cu publicul din Târgu Mureș de seara trecută de la Centrul Cultural Mihai Eminescu? Mă bucur foarte mult că avem feedback-ul ăsta cu reacții pozitive. Aseară publicul care era puțin, dar a reacționat foarte bine. Am văzut oameni care plângeau la sfârșit, chiar și din echipa noastră erau oameni care plângeau la sfârșitul filmului. A fost emoționant. A avut o idee foarte bună Florin Paraschiv, colegul și prietenul meu, operatorul și cineastul, ca eu să intru, așa făceam toate premierele cu Nicolaescu. Aici voiam să ajung, nu doar la reacții, pentru că într-adevăr a fost un moment special aseară. Da, și am vrut să, în amintirea lui, să facem așa. Noi nu intram la început. La început venea el pe scenă, spunea două vorbe și după aia intra toată echipa cu actori, crew și toată lumea intra la final pe post-generic. Pe generic, da. Era foarte emoționant. Odată țin minte la Osânda, când prezentam Osânda în București la cinematograf favorit, noi eram la Crucea, la Constanța, lângă Constanța, pe un deal ăsta unde stăteam ore, fără un pom, fără nimic, în 40 de grade. Eu eram îmbrăcată în roche, 1877 filmam Război de Independență și eram îmbrăcată cu o roche de sanitară, acolo pe front și în nebunia aia cu bombe, cu nu știu ce. Și am plecat de acolo, ne-am suit în mașină cu Amza și cu Maftei nu era, nu, Amza, Sergiu și cu Albulescu. Ei, generalul Cernat, Amza și Cerchez,
Albulescu și eu, cu sanitară plină de funingine și de la Constanța direct la Favorit pe scenă și am intrat tot așa pe post generic și a fost foarte impresionant momentul ăla și în amintirea lui Sergiu am făcut așa aseară la ideea lui Florin și a fost foarte bine și m-am emoționat și eu. Mi-e foarte milă de voi că, știi, noi am crescut cu niște monștri, cu niște repere extraordinare. Ei erau atunci, noi ne uitam la ei așa și exemplul care ne-l dădeau era covârșitor. Am mai avut șansa ei să fie în viață. Amza, Sergiu, Dinică, Maftei, Albulescu, toți oamenii cu care noi am lucrat atunci și care acum nu mai sunt. Voi nu aveți reperele astea. Vă uitați la filme, la interviurile lor, dar nu e același lucru când lucrezi cu ei. Când ești în echipă. Cum era cu ei. experiența de lucru? E fabuloasă, nu știu, Nicolaescu era, în afară de, era un artist, dar era singurul din România care făcea filme exact ca în Occident. Adică noi aveam, se dădea pe vremea aia pentru că era pelicula costa, știi? Da. N-aveai voie să faci, erau foarte mulți care Și ce făceau scandal niște ieșea când duble. se strica câte o peliculă. Da, și era chestia asta cu nu puteai să faci 10 duble. Da, știi? evident. Trebuia să te păstrezi la... Noi făceam 70-80 de metri utili, ceea ce însemna, adică nu se lua nimic din asta. Erau campioni, era o Și performanță. vorbim de producții mari, vorbim de Da. producții gigant, care nu adăugau armata în postproducție pe ecranul verde, Nu, cum ne permite tehnologia astăzi, se întâmpla La fizic 7-7 cu... a venit armata. Și în fața fiecărui pluton, chit că erau turci, chit că erau români sau ruși sau cine a participat atunci la războiul din 77, era cât un cascador care știa să-i conducă, pentru că dacă nu erau cascadorii, se puneau pe câmpul ăla imens, se puneau bombe de-astea și pirotehnie, se întâmplau accidente. Nu s-a întâmplat niciodată niciun accident. Se punea stegulețul roșu, se repeta cu toată armata aia, 3000 de soldați, cu ăștia în frunte, cu băieții ăștia care erau fantastici. Tot Nicolaescu a făcut școala de cascadorie, el a început-o și lui se datorează și se filma, după aceea se luau stegulețele și ei știau unde sunt, își luau repere. Extraordinare filmări.
atitudinea lui în relație cu actorul? Sunt foarte curios de treaba asta, pentru că avem regizori stricți, avem regizori blânzi, avem regizori care te motivează și, din păcate, avem inclusiv regizori care poate lucrează în extrema cealaltă, în care demotivează actorul încercând să... Da, știu, cunosc genul, dar nu. Nicolaescu, în primul rând, după părerea mea, avea o intuiție fantastică la distribuție. Și acum mă bag în propoziția asta cu umilință, dar, mă rog, și cu mândrie. Pentru că el a dat probe la Osânda cu tot ce exista fată tânără la teatru, în teatre, la filologie, cu toată lumea. Era moda aia să-ți faci, să te pensezi, să ai sprâncenele pensate, ori eu am fost cu sprâncenele astea de când mă știu, nu m-am pensat, nu m-am fardat, nu, mă rog, pe scenă sau la film. Ileana Popovici era atunci logodnica lui, iubita lui, prietena lui. Eu o cunoșteam pentru că sora ei era în teatru cu mama, la teatru mic, și eu mă uitam la Ileana, era superbă. Cum se uită fetele mici la alea mari, eram într-o admirație necontrolată. De câte ori o vedeam, eram fericită și entuziastă și, mă rog. Și ea i-a spus lui Sergiu, ei filmau la Zile Fierbinți, aveau post-sincron, și i-a spus lui Sergiu, măi, încearcă și pe Ioana Pavelescu. Și asta așa, înainte de a pleca în Polonia, vrea să ducă, ce bine, mă sună Ileana de la Buftea, erau la post-sincron, zice, intrăm acum în post-sincron, când termin post-sincronul te anunț că venim la tine. Eu stăteam pe Sofia atunci, acolo la Statuia Aviatorilor, și te sun când plecăm spre Buftea ca să știi. Pe la 10 mă sună, zice, acum am terminat, Sergiu, e rușine să mai intre la ora asta. Nu știa că la noi în casă de-abia atunci începea nebunia. Urcă Ileana scările, la mine cobor, era cu Mercedes, avea 3 mașini. Mercedes, un break, o Dacia break galbenă și un Puch de armată, și mă sui în față, în spate era Salamanian și se suie și Ileana. Sergiu s-a uitat 2 minute, adică bună seara, domnișoară, și după aia mi-a spus, faci rolul. Eu i-am spus, domnul Nicolaescu, știu de la Ileana că au dat atâtea fete, cum, domnișoară, faci rolul, mâine dimineață la 8, te iau, mergem la Casa Scântei. Și așa a fost. M-a luat, am mers la Casa Scântei, am semnat contractul și ăla a fost începutul. Ce v-a dat toată experiența asta de lucru cu domnul Sergiu Nicolaescu? Pot să spun așa. Dăruire totală, uitare de sine, disciplină fantastică, adică am învățat acolo actorul. Eu știu că se spune despre noi că suntem cu capul în nori, că suntem bețivi, că suntem nu știu cum, că suntem boemi. Nu, actorii foarte disciplinat, altfel nu se poate. Noi eram la toate filmele care le-am făcut cu Sergiu, la 5 eram în picioare, indiferent la ce oră ne culcam. La machiaj, după aia plecam, mă rog, toate le-am făcut cu chin, la minus 35 de grade, numai de-astea am avut și asta îmi plăcea. Eu când am intrat în echipa asta la Osânda, auzeam poveștile lor, a lui Sergiu, care a căzut de pe cal la Mihai Viteazu și și-a tăiat mușchiul până la os, în spate, la picior. A continuat să filmeze, s-a dus după aia imediat la București, la doctor, care l-a cusut și a spus, dacă mai întârziai câteva minute, nu mai putem să fac nimic, că, știi, trăgea ligamentele și termina piciorul. Amza, care a căzut cu un calul peste el și și-a rupt o mână. Coastele erau, mă rog, cu coastele te mai descurci, și-a rupt mâna. S-a dus, l-au luat să-i pună mâna în gips, erau toate astea fracturate. Și i-a dat telefon lui Sergiu din cabinetul doctorului și Sergiu a zis, mă nenorocești, eu ce mai filmez. Și atunci Amza i-a spus doctorului ce trebuie, i-a pus oasele bine la loc și trebuia să-i pună gipsul. Și i-a spus, ce trebuie să fac? Domnul Amza, nu o să puteți să faceți, pentru că vreți să filmați. În timpul filmărilor și gata, veniți aici să vi le pun la loc. Sau când dormiți. El a plecat fără gips, o lună de zile a dormit cu mâna așa și când se lăsa mâna în jos, se ridica și o prindea. Deci am auzit astea. Nu mai puteam decât să vreau să fiu ca ei. Și am fost
ca ei, adică eram... Sper că nu până la capăt cu genul ăsta de accidente atât de Nu am avut accidente, atât dar de mi-a înghețat grave. atunci, în locul meu, la o sândă, la coborârea aia, putea să fie oricine, putea să fie un trunchi de copac sau o butaforie. Eram eu acolo, legată fedeleș, așa. Am scos la a doua dublă, am scos mâna și mi-a degerat mâna, mi-a degerat asta, m-am fost frecată cu... Adică sunt multe lucruri și îmi plăcea să-mi... Știi, viața ți-o dai pe platou. Pot să fac orice când se spune motor, orice. Așa dacă îmi spui tu să fac nu știu ce, stai mă, nu beau după nimeni, nu sunt imprudente, dar dacă sunt pe scenă sau mi se spune motor, nu am limite. Cum spuneam, această întâlnire a fost și urma să fie doar începutul. Pentru că vorbim ani de zile după, timp în care ați lucrat cu foarte mulți oameni, atât colegi de scenă, de platou, cât și regizori. Da. Și cu toate astea cred și sper că, poate nu la același nivel, păstrând proporțiile, ați mai avut parte de întâlniri. Experiența care am avut-o cu Sergiu și fiind actrița lui Sergiu, adică toată lumea așa mă considera și el la fel, a dat un interviu în care a spus că eu sunt, mi-a plăcut foarte mult asta, actrița lui referată și, cu care a lucrat mai mult, a fost atât de importantă și am fost atât de tributară a ce am trăit acolo, pentru că nu i-am mai întâlnit. 77 și Osânda au fost cu aceeași echipă, știi. După aia a urmat întâlnire în care eram cu Ovidiu Iuliu Moldovan, cu Nicolaescu și Viraj Periculos, unde eram cu Jimmy Besoiu și cu alții, dar din generația, după aia a urmat Tatos, cu care am făcut Rătăcire și aia a fost iarăși o întâlnire foarte frumoasă și importantă, dar știi cum este? Dacă mă întrebi acum, alegeți un an în care să zici, ăsta e anul meu, ăsta e, eu tot ăla aleg. Filmarea la Osânda, știi? N-a mai fost nimic așa de important. În teatru, da, întâlnirea cu Cătălina Buzoianu, după aia întâlnirea cu Andrei Șerban, ce să mai spun, cu Dragoș Galgoțiu, adică am avut întâlniri multe în teatru. Cum vi se pare că... am lucrat cu Radu Nicoară, înainte să plec în America, la un film care văd că tot nu se dă, cinemaraton nu se luptă să-l obțină, Polul Sud, și sperăm să-l obțină, să-l mai văd și eu, că de atunci nu l-am văzut, știi? Care era un film bun. Am lucrat cu Radu, care e un foarte bun și foarte interesant regizor. Mă mir că n-a făcut mai mult film. L-aveam partener pe Claudiu Blânț. A fost foarte interesant și plăcută toată perioada aia în care am filmat. În primul an, pentru că mama e din Basarabia, ei m-au dus în Basarabia, eu nu spun Moldova, Republica Moldovenească, spun Basarabia, cum a spus mama toată viața. Mama s-a născut la Nisporeni, ei m-au dus la Nisporeni cu un film al mamei, Corina Constantinescu, Amintiri din copilărie. Acolo a fost atât de impresionant când am ajuns și am văzut Nisporeni. Am oprit mașina și am sărutat pământul și toată ziua am fost cu pământ în gură și cu... Da, a fost extraordinar. În anul următor eu m-am dus cu un tablou, un portret al lui mama făcut de Camil Resu și l-am donat la Muzeul Național de Pictură, de Artă din Chișinău. Da, ăla a fost foarte impresionant. Cum credeți că a mers ea? Mie mi se pare că la început și s-au schimbat totuși niște lucruri. S-au schimbat și bravo. Am ieșit din bucătărie, slavă Domnului. Mă plictiseam nebuneam la filmele românești și nu înțelegeam nimic. De ce trebuie să vorbim un sfert de oră că s-au făcut sarmalele și că a intrat nenea Ghiță pe ușă sau că tanti nu știu care a venit cu... Foarte rău drum. Am apucat atunci, nu mi-a plăcut, mulți ani, în sfârșit. Acum au început să mă apară niște lucruri interesante. Sunt în juriul ăla mare, extins de la Gopu și atunci văd toate filmele în fiecare an.
În continuare sunt niște lucruri care nu-mi plac. Acum 3 ani era pandemie, am văzut un film al lui Chișu, ni l-au dat să-l vedem, după care când am văzut nu era nominalizat, 5 minute mi se pare că se chema. I-am dat telefon, el era în America, i-am spus, dar de ce? Nu mă bagă nimeni în seamă că eu nu cer bani de la CNC, că nu știu ce. De ce să facem lucrurile astea? De ce? De ce când e un film atât de bun, era la distanță de toate filmele? Actorii lui, toți, principal bărbat, principal femeie, secundar, au luat premiu, Gopo. El nu, cu filmul. Adică ne săpăm singuri, eu nu înțeleg, nu înțeleg ce se întâmplă. Am văzut un film, eram la Los Angeles încă și mă uitam la Oscar, încă era bine Oscarul, nu era ce se întâmplă acum, și am văzut un film cehesc, Colea, nu știu dacă l-ai văzut, caută-l, l-ai văzut? Da. Fabulos. Da. Nu era nimic. Cu politică de asta băgată pe gât, cu mizeria din... Nu, era un film mare, cu un copil de 4 ani care juca, nu mai Zizi Bostan mai știe să facă copiii să joace așa de genial, și cu actorul ăla care era extraordinar, a luat Oscar, au venit pe scenă cu ăla mic, cu aplauze, extraordinar. Mihalkov a luat un Oscar sau 2, adică nu am intrat niciodată la Oscar pentru că nu merge cu chestii de-astea, știi? Și cu toate astea spuneți că ușor, ușor pare că revine într-o zonă mai bună. Da, ieșim din bucătărie și ne băgăm într-o... Să vedem și, nu știu, nu se fac filme cu psihologii. Mie asta mi se pare ceva îngrozitor, că repetam la Andrei Șerban și vorbeam cu Bibiri. Eram amândouă într-o telenovelă românească, mă rog, Daria, iubirea mea, și vorbeam amândouă și zic, noi ne facem datoria, noi jucăm ca și când am jucat la Polanski, știi, cam așa vorbeam. Și ea atunci și cu mine vorbeam, dom'le, dacă nu, adică plecăm de la Cehov, plecăm de la Shakespeare, actor de teatru, și ne întâlnim cu Victorița de la Scara 1. Ce psihologie acolo? Adu-mi povestea omului care e în situația aia, de sărăcie, de bucătărie, dar adu-mi o poveste. Nu îmi pune acolo niște replici. Încă jucăm replici. Asta este groaznic. Mă duc să-ți aduc apă. Păi se duce și vezi, nu? Și vine cu paharul. De ce trebuie să explici gestul? Da, aici poate atingem o zonă într-adevăr sensibilă și sunt în asentiment cu ceea ce spuneți. Și din punctul meu de vedere, cred că avem o mare problemă în ceea ce ține de dramaturgie, de scenariști, dramaturgie în teatru, scenarist în film. Ne lipsește într-adevăr baza, că până la urmă scenariul de bază, regizorul vine și aduce o interpretare și face scenariul, pune carnea pe schelet, ca să vorbim foarte și face pragmatic. Ia scenariul literal și face scenariul. Exact, dar pornim totuși de la un scenariu și avem nevoie de un schelet bun pe care să construim mai departe. Nu vezi că noi nu avem, iartă-mă, în cinematografia românească nu există filmul de dragoste. Dăm un exemplu, filmul de dragoste. Simplu. Cred că multă lume s-ar duce către liceeni, aș zice. Nu este... E acea... este ușor... E ca o bombonică pe care... Știi ce înseamnă film de dragoste? Film de dragoste înseamnă la 14 ani, la 15 ani cât aveau liceenii, la 40, la 30, la 80, la 100, dragostea pentru care mori. Adică e Romeo și Julieta, asta e singurul reper. Sau Ana Karenina, sau nu știu. Nu avem filmul Love Story. Acum am dus și eu cât de aproape s-a putut. Toate lucrurile astea care sunt, adică dragostea majoră. Noi avem pe minor, știi? Lucica, vrei cu... Hai mă, nu ți-ai tras o mașină mai... Păi nu mi-am tras. Taca. Sincer, mi-a plăcut. Tu ai văzut cum vorbim noi? Adică cum vorbesc... Tu nu vorbești așa, dar toți tinerii, majoritatea, nu vreau să... Nu sunt de aia care generalizez și nu-mi place să generalizez nimic. Românii sunt așa, ăia sunt așa. Dar, în general, eu aud așa. Ai fost aseară la club? Sincer, n-am fost. Și nesincer, îmi vine să întreb, nesincer ai fost? Mă, deci am făcut niște ticuri.
atât de tâmpite pentru limba română, care, sau am fost și eu aseară gen. Ce e asta? Gen. Cum spuneam, timpurile se schimbă, nu întotdeauna în bine și Deocamdată oamenii e odată cu foarte rău. timpurile se duc și ei într-o anumită direcție, care se schimbă și ea de la un timp la altul. Apropo de noile generații, ați avut ocazia inclusiv de întâlniri cu noile sigur. generații, care sunt foarte curios, cum vi se par? Actori sunt foarte talentați. Pentru că se spune chestia asta și iertați-mă că Da, am nu. pierdut o generație de aur cu care recunosc că parțial sunt de acord, dar pe de cealaltă parte tind să cred că n-am pierdut și talentul. Să spun ceva, tot așa de sincer, da? Nu spun că nu sunt actori talentați și foarte talentați. Nu mai sunt mari personalități. Nu există. Poate să fie, mă întreba Andrei Șerban, că mă cheamă la toate, are câte 2-3 distribuții și zice, care ți-a plăcut, aia sau aia? Și eu zic, mi-a plăcut aia. Păi lui Sanda nu i-a plăcut aia altă. Zic, Andrei, știi care e povestea? Sunt talentate. Aia e mai dramatică, aia e mai pe comedie, dar nu are personalitate. Păi când intra Amza, George Constantin, putea să n-aibă nicio replică. Băi, intra pe scenă și te uitai la el. Nu puteai să nu te uiți. Avea un magnetism fabulos. Nu mai este așa ceva în noua generație. Îmi pare rău. Sunt foarte talentați. Și nici în asta, a mea sau între voi. Nu avem, așa, nu mai avem. De ce? Nu știu. Oare de ce? Nu știu. Aveau, știi cum, Horațiu Mălăiele a venit, adică aveau atâta putere în ei. Îți dau 2 exemple. Atâta puterea talentului, știi, a talentului. El venise din Târgu Jiu și repeta cu George Constantin, monstru. Da? E intimidant. Și știu de la Horațiu, adică era intimidat și era onorat că e pe scenă cu asta. Dar George Constantin se ceartă cu el rău și îl înjură de mama. Și atunci Horațiu a luat un scaun să-i dea în cap. Și de atunci au fost cei mai buni prieteni. Deci, nu te lași dacă vrei să cucerești ceva. Și nu l-a lăsat nu nervii care îi avea atunci, personalitatea lui Horațiu, că și el e când intră pe scenă, gata, nu mai poți să vezi, să te uiți la nimic. Deci acest tip de personalitate nu o avem. Voiam să vă întreb cum vi se pare relația în ziua de astăzi dintre cinematografie, dintre film și televiziune. Mai există relații între cele două sau separat? Funcționează? Se ajută una pe alta? Știi cum e? În toate, m-am uitat la mai multe, la diverse, nu contează. Vezi, e o diferență imensă. Cum joacă Marian Râlea sau Anca Sigartău în astea, ușurele așa. Și cum joacă tinerii ăștia care vorbesc așa din vârful buzelor. Ai impresia, știi, că mama a murit, mi-am făcut și eu pantofi azi și mă duc la club. Sincer, mi-a plăcut foarte mult. Uite așa joacă. Și ăia vin pe comedie. Dar e din aici, știi? Mare diferență, imensă. Apropo de micile ecrane, în momentul acesta suntem într-un punct în care filmul, serialul, în sine, toate producțiile destinate sau care provin din sfera cinematografică, nu mai sunt musai consumate în sala de cinema, la cinematograf. Din păcate, și nu știu dacă, poate dacă considerați, intrăm și acolo, dar din păcate nici foarte multe cinematografe de sine stătătoare nu mai sunt. Nu mai sunt, numai cele de industrie, cele de mall, să le spunem pe românește. Exact, dar în ziua de astăzi vorbim de foarte multe platforme de streaming. Sunt multe. Recunosc și eu sunt anumite producții pe care le găsim doar acolo, destinate micului ecran. Dar credeți că a îndepărtat această imensă posibilitate de consum a producțiilor de orice tip de acasă? Și nu doar de acasă, dar inclusiv de pe telefon sau tabletă, din avion, din mașină, credeți că a îndepărtat treaba asta publicul de sala de cinema, de marele ecran?
Cu experiența care o am în Statele Unite, asta nu s-a întâmplat. Cinematografele sunt pline. Știi? Cu toate că au și asta de mult mai mult timp. Poate că noi suntem puțin întârziați la lucrurile astea și am vrut noi ca popor să experimentăm, să ne dezbrăcăm în filme. Am luat-o mult mai târziu, la ei numai, să facem filme naturiste. Alea s-au consumat în Occident, cinematograful italian, știi? Hoții de bicicletă. Noi am început-o după 90, știi? Adică suntem întârziați la asta. Nu știu ce să spun. Eu la film în România nu prea mă duc, e adevărat. Mă duc la mall când vreau să văd ceva, că n-am unde să-l văd și vreau să-l văd până apare pe Netflix sau undeva, știi? Dar... În același timp sunt foarte curios. Consumați și produse din platformele de streaming? La știri doar. Deci nu Netflix, nu HBO, nu... Nu. Da, dar cel mai mult mă interesează, mai ales că acum stau mai mult în România, mă interesează podcasturile oamenilor care eu apreciez în America, Fox News și altele, și sunt la zi cu toate. Și intru pe Netflix, de exemplu, în timpul pandemiei, normal, am văzut Blacklist, am văzut Homeland, adică m-am uitat ore, zile, se făcea 9 dimineața și nu venea să opresc, excepționale, așa. Și mai apare câte un film în care mă uit și îl văd, dar nu sunt. Mă uit acum la Cinemaraton. Am primit și eu Cinemaratonul de câteva luni. Îmi place să mă uit la filme vechi, să-mi aduc aminte de colegii mami, știi, și de actori pe care îi iubesc pe toți. Și îmi face o plăcere să văd filme de prin 50, de prin 60, mă uit așa cu... Am nostalgia mamei, dacă vrei, adică ce bine, colegii ei, mă rog, da. Pentru că am vorbit de trecut, am vorbit de mari personalități. Unul dintre cei mai mari, poate dacă nu chiar cel mai mare regizor de film din România, mari actori cu care ați avut ocazia și imensă șansă să nu doar să vă întâlniți, dar să și lucrați împreună și și noi astăzi să avem bucuria de a vă avea aici, de a depăna aceste amintiri despre trecut și despre cum a continuat cinematografia, filmul și derivatele, seriale și așa mai departe. Aș dori să încheiem totuși cu un mic gând la viitor și la speranța dumneavoastră. Ai ales foarte prost întrebarea asta. Foarte prost. N-am ce să fac. Nu, eu sunt... Sau cum v-ați dori? Din păcate... Poate idealist, poate utopic. Utopic? Utopic ar fi să vină regele Mihai pe tron. Să fi trăit și să vină pe tron. Asta era singura soluție pentru poporul român pe care noi ne-am bătut joc de ea și am pierdut-o. Am pierdut-o. Nu mai avem ce face. S-a terminat. Eu nu mai am nicio speranță pentru România. Pentru România, ci pentru film în general. Păi acolo suntem cu toții, nu? Adică suntem în România. Și e foarte trist tot ce se întâmplă. Țara s-a vulgarizat într-un hal și nu vorbesc de cuvinte urâte. E vorba de cum se pronunță limba română la televizor. Eu nu pot să merg pe stradă, merg cu mașina și până vis-a-vis să-mi iau pâine la Mega Image, pentru că nu suport vorbile astea așa. Dă-te băi la o parte, de ce vrei mă? Numai așa se vorbește. O agresivitate îngrozitoare, o răutate. Eu acum mi-am dat seama, eu tot timpul am crezut, așa cum am fost crescută în familie, că poporul român este popor creștin și cu iubire de oameni și cu mila asta și cu bunătatea asta a românilor. Nu suntem buni. Și dacă nu vedem cum suntem, nu o să putem să ne autocontrolăm și să ne oprim aceste porniri agresive și rele. Românul, în clipa în care un român începe să iasă, îi dă la cap. Românului. În fața străinilor suntem umili. În fața românului să-l căsăpim. Nu se poate așa ceva. Este inadmisibil. Spunea și
Pleșul, care eu îl admir și îl citesc de când am venit în România, am terminat Pleșul Liceanu, Patapievici, toți ăștia, și Caragiale a plecat, Enescu a plecat, Brâncuș a plecat. Când a vrut să facă cadou statului român toată opera lui, s-a zis nu. Și acum la Met la New York e o sală și peste tot, adică se știe cine e Brâncuș, nu? Celibidache, pe toți îi luăm, toate marile, Caragiale, toți au plecat din România ca să poată să trăiască. Cine a rămas aici? Spune-mi tu o personalitate vedetă, Eliade, Cioran, care în România a făcut. Pe Eminescu l-au terminat. Eminescu nu mai există, că el a rămas aici. Nu avem nicio șansă. Din păcate, cea mai bogată țară, cea mai frumoasă, ne-a dat Dumnezeu tot. Ne-a dat Dumnezeu cel mai mare poet al lumii. Am citit poezie. Din toate, Hölderlin e considerat cel mai mare poet. Eminescu ne-a dat Dumnezeu ca cel mai mare poet al lumii să fie român, netraductibil. Vorbeam cu un american care a tradus Eminescu, vorbea românește ca noi, mă rog, cu accentul ăla lor, dar îmi spunea, nu se poate traduce, Ioana, și era pătruns de măreția acestui poet unic. Îl avem noi, ne batem joc de el. E foarte trist, sunt foarte, foarte mâhnită și tristă de ce se întâmplă. Uite ce se întâmplă cu... Acum m-am uitat la un băi, ce m-am înflăcărat. M-am uitat la un interviu al Orban. Victor Orban, al Ungariei. Sunt într-o admirație, reverență până la pământ. Tucker Carlson, un american, ziarist, reporter de la Fox care a plecat și care o oră m-am uitat, este al doilea sau al treilea care îl ascult. Este incredibil cu ce mândrie, cu ce iubire de țară, cum vorbește. Uite, și uite-te la ai noștri. Cine spune de acolo, de la Parlamentul European, de aia să facem, să nu cumva primii să fim. Primii să ascultăm ce spun. Nu. E foarte prost și nu văd niciun politician român, bine, politica este, oriunde este îngrozitoare, care să facă ceva pentru țara asta. Au făcut un pod la Brăila și peste o lună s-a dărâmat. Da, gata. Vrei pozitiv? N-ai pozitiv de la mine. Nu e musai. Nu... Așa, asta e. Sunt tristă. Foarte tristă. În încheiere o să vă mulțumesc. V-am mulțumit pentru prezență, v-am mulțumit pentru această energie. O să vă mulțumesc și pentru sinceritatea pe care a avut-o această conversație, pentru care eu mă bucur, sincer. Așa. Trebuie să aveți grijă ce faceți și voi să faceți. Întâlnesc tineri superbi, știi, ca tine și am, mă rog, și niște fete care le pregătesc pentru teatru, care sunt frumoși la înmormântarea regelui. Atunci a fost România superb. Când a venit în 91, când era 1 milion de oameni și am fost acolo, nu te născusești încă, nu mai aveai, încă erai scrisor de dragoste, probabil, știi? Dar atunci a fost o experiență fabuloasă. Fabuloasă și pentru că regele a spus ce înseamnă onoarea unui rege. Păi dacă era un politruc de ăsta, rămânea în țară. Era mai multă lume pe stradă decât a fost la Revoluție. Toată lumea spunea să rămână, dar el a promis că pleacă a doua zi de Paști și a plecat. Și n-am înțeles nimic din majestatea lui. Nimic. Și la mormântare m-am dus, am stat 6 ore afară, de la Piața Palatului, înconjurăm așa Palatul, până înăuntru, 6 ore înăuntru, încă 2 ore, deci 8 ore în picioare, cu români care nu vorbeau decât în șoaptă. Și era o bună cuvință și o durere și o bună cuvință de asta care n-am întâlnit-o nicăieri. O solemnitate. Exact. Pătrunși de chestia asta. Gata, s-a terminat. Nu mai avem cu cine. Cu Ciolacul, bine. Da. Vă mulțumesc pentru această întâlnire și sper din suflet să ne revedem cât mai multe ori. ori. Voi ce faceți? Da, baftă și succes. Mersi. Să fii bine.